banala salată de roșii cu castraveți și cu ceapă. Am să vă arăt varianta mea și micile diferențe care există, pentru că roșiile și castraveții, pe lângă multele beneficii pe care le au și anumite substanțe toxice. Și cum facem să eliminăm acele substanțe toxice pentru ca salata să o putem digera mai bine, să nu avem balonări. Rămâneți alături de mine și vă voi ghida pas cu pas să vedeți cum pregătesc eu banala salată de roșii cu castraveți. Știu sursa legumelor, am încredere în persoana de la care le-am luat și în acest caz știu că nu le-a stropit, nu există pesticide și sunt crescuți cât mai organic. De aceea, coaja în aceste situații poate fi benefică și putem să-i consumăm cu coajă. În schimb, coaja pentru anumite persoane poate fi toxică, deoarece conține anumite proteine, se numesc lectine, ceea ce cauzează inflamație, atât coaja cât și semințele. De aceea, dăm coaja jos și scoatem semințele pentru a evita problemele digestive și inflamația intestinală. Castravetele spălat bine, dăm coaja jos. După ce l-am curățat, tăiem capetele pentru că sunt amare și pot strica salata. Și apoi îl înjumătățim ca să scoatem semințele. Luăm castravetele și scoatem semințele, îl ținem așa într-o poziție și apoi tragem frumos, semințele ies foarte ușor. Da? Nu sunt chiar cel mai experimentat tăietor, deci aici nu vă uitați că nu e lecție de tăiat castravetele. Așa gătesc eu acasă. Dar pentru că acești castraveți sunt din sursă sigură, eu îi voi consuma cu tot cu coajă. Dacă tolerați, vedeți, dacă vă inflamați sau nu, folosiți coaja pentru că este bună, dar dacă în schimb nu o tolerați, dați coaja jos. Inflamația înseamnă flame, înseamnă flacără, o arsură pe interior. Asta înseamnă inflamația și inflamația este la nivelul intestinului. Deci acolo, aceste substanțe care pot fi toxice, unele dintre ele, că avem și substanțe benefice, dar și toxice. Cele toxice atacă celulele intestinului și acolo celulele se apără și ies acest război, această flacără, acest incendiu la nivelul peretelui intestinal. Peretele intestinal este un fel de zid de apărare al castelului, al corpului nostru și acolo trebuie să reparăm. Și când ai indigestie, când ai intestinul inflamat, nici nu te hrănești bine. Adică nutrienții nu trec în corpul nostru și suntem tot timpul flămânzi. Din același motiv, roșiile sunt inflamatorii, semințele și pielița de la roșii. Și vă voi arăta o metodă foarte simplă cum să scoatem pielița de la roșii și semințele. Și acum hai să vedeți cum procedez eu cu roșiile. Mie îmi plac foarte mult roșiile, au foarte multe beneficii pentru inimă, pentru ochi. Însă semințele și pielița este foarte inflamatorie. De aceea o voi cresta puțin pentru că trebuie dată jos pielița, de aceasta o să vă arăt. Putem să o crestăm în X, fie așa, da? Și apoi o imersăm, o punem într-o oală cu apă la clocotit. Am pregătit de aici o oală cu apă, timp de 10 secunde, cam așa. În timpul ăsta pielița se desprinde. Și apoi am pregătit aici un castron cu apă cu gheață. Roșiile nu au fost primite cu brațele deschise în Europa timp de multe sute de ani, că ele provin din America, tocmai din acest motiv, pentru că creau inflamație și până când oamenii au descoperit care este cauza, le-au evitat. Ulterior au găsit această metodă să dea jos pielița, să dea jos semințele și astfel s-au putut bucura de roșii și atât de multe rețete au apărut. Sosuri, în bulion, de exemplu, din bulion se scot semințele și pielița, pentru că ele fermentează și ne creează disconfort abdominal, inflamație. Gata, și ultima, luăm roșia și dăm jos pielița. Ia uitați și voi cât de ușor se desprinde și vedeți că înăuntru a rămas tare. Roșia este bună pentru salată, da? N-am pregătit-o pentru sos de roșii, da? Deci din această roșie vom face o salată. De aici la cotor trebuie să dăm jos cotorul. A few moments later. Dr. Cezar nu în mână ca să te tai la mână. Pune-o pe tocător. Luați roșia și puneți-o pe tocător și apoi o tăiem așa în 4 și apoi luăm o lingură și scoatem semințele de pe fiecare parte. Scoatem semințele și le punem în acest castronaș pentru că le vom folosi zeama și vom putea recupera astfel sucul. Cum e roșia fără zeamă, nu are niciun farmec, mai rămâne câte o sămânță, nu este nicio problemă. Am uitat să tai roșiile. Mă vedeam aici la Masterchef și că trebuie să fac și plating, dar noi nu avem plating. Noi avem așa, cum are românul, mâncare de suflet, da. Să putem întinge așa cu pâine. Recomandat ar fi o pâine cu maia, dospită cu maia, pentru că este un procedeu de fermentare lentă prin care glutenul este mai bine digerat. Deci dacă aveți probleme cu intoleranță la gluten, puteți încerca o pâine făcută cu maia.
pentru că o să observați că veți simți mult mai bine. Deci dacă aveți poftă de pâine din când în când, pâinea cu maia poate fi o alegere sănătoasă. Și acum momentul asamblării. Cu castraveții și cu ceapa m-a ajutat șef Paul Constantin, pentru că da, ceapa dă emoții la bărbați și n-am vrut să-mi stric machiajul. Și a tăiat foarte, foarte mărunt, așa frumos, cum îi place lui. Le amestecăm. Da, am pus 2 cepe mici la 3 roșii medii. Punem și castraveții, cam 3 castraveți. Am pus 4. Am pus 4? Și acum o să punem și puțină sare. Sarea în combinație cu roșiile este foarte bună, deoarece roșiile conțin potasiu. Mulți oameni se feresc de sare, dar nici nu consumă alimente bogate în potasiu și de aceea apar problemele cardiovasculare. Problemele nu apar de la excesul de sare, nu neapărat de la asta, ci de la deficitul de potasiu. Consumați alimente bogate în potasiu, cum sunt roșiile. Și acum să pun și puțin oțet. Folosesc un oțet din cidruri de mere, din acela tulbure care are probiotice. Probioticele sunt bacterii sănătoase care ne ajută la digestie. Scade rezistența la insulină, ajută la slăbit, la menținerea unei greutăți corporale, stimulează sucurile digestive. Dacă nu tolerați, folosiți mai puțin pentru început. Și acum punem și ulei. Voi folosi un ulei de măsline extra virgin. Eu pun așa cu generozitate, pentru că atunci când consumăm și oțet și ulei, oțetul stimulează secreția sărurilor biliare care ajută la mai bună digestie a grăsimilor din ulei. Deci oțetul ne ajută să asimilăm mai bine vitaminele liposolubile care se găsesc în uleiul de măsline și în grăsimi în general. Și acum marele final, pur și simplu luăm și amestecăm toate aceste ingrediente. Mamă, cum arată! Fai! Și acum iau și pun în castron. De la românesc, cum face omul în casa lui un plating. Nu chiar ca la televizor. Dragilor, ne vedem data viitoare cu o nouă rețetă la fel de delicioasă și de sănătoasă. Eu sunt Cezar, un cardiolog nonconformist, pasionat de nutriție, sport și psihologie și mai nou de gătit. Cu drag, pe data viitoare!